Salutare tuturor! Este după amiază, suntem pregătiți de plecare. Vrem să vă arăt ce mi iau eu la drumuri lungi. Aici avem o butelie, da? Nu mai stau să deschid. Aici avem trotinetele. Am două trotinete. Sunt foarte ok. Trotinetele pentru copii. Cei doi se încarcă în timpul mersului, deci este cablu tras prisă 220. Ziua se plimbă, se încarcă acumulatorul de la panourile solare și funcționează fără niciun fel de problemă. O să pun pauză că o să intrăm înăuntru. Acolo e mai mare haosul. Bun, intrăm și înăuntru. Deci noi suntem 4. Aerul condiționat funcționează pentru că sunt înfipt în priză. Fiind înfipt în priză, vă dați seama, nu îmi consumă nimic din baterii. Aici este patul unde dormim noi doi. Păturici pentru că seara există șanse să fie frig, deși ziua este foarte cald. Aici este spațiul unde noi mâncăm, da? Deci, de ce îmi place mie foarte mult așezarea acestei autorulote? Eu mai lucrez, soția mai lucrează, da? De exemplu, eu lucrând în IT, mai sunt și urgențe. În momentul în care sunt urgențe, dacă noi suntem campați undeva, ei dorm liniștiți și în momentul în care dorm liniștiți, eu pot să vin să lucrez fără niciun fel de problemă. Aici avem televizorul și am găsit o soluție foarte inedită, să pun aspiratorul. Avem aspirator Dyson. Aici, într-adevăr, Dyson este tăticul lor. Am încercat o grămadă de aspiratoare, nu am găsit niciodată o soluție mai bună decât Dyson-ul. Da, deci aici avem, acolo sunt umbrelele. Am luat 3 umbrele cu protecție solară pentru că noi mergem în parcul de distracții. În parcul de distracții, credeți-mă, e foarte bine să-ți iei o umbrelă cu tine. Bun. Telecomanda o avem aici. Televizorul nu are antenă de satelit, are screen mirroring. În momentul în care vrei să te uiți la ceva, dai frumos, elegant pe telecomandă și poți să te uiți la ce vrei tu de pe televizor. Poți să-ți descarci. Noi în general ne descărcăm filmele pe Netflix. Aici țoale, da? Aici este partea feminină a autorulotei. Vă dați seama, nu mă ating că nu mă ating. E bine să nu te atingi. Aici avem și o mică veioză pentru seară. Este oprită. On. Deci seara, dacă vrei ceva un pic cu un ambient, stingi luminile. Frumos, elegant, luminează, n-ai nicio problemă. Noi suntem un pic mai cu flori, cu un pic de design, poți să spui. Da? Aici avem și lumini separate, colorate, merg și cu telecomandă. Astea sunt luate de la Jumbo, 30-40 de lei, un set de 2. Avem una aici, una aici. Aici este canapeaua, aici se face și masă, dar noi mai stăm întinși, da, și să nu mai stai să te urci tocmai acolo sus, este binevenit. După ce am mâncat, poți să te întinzi un pic, să stăm la televizor. Da, vreau să vă arăt televizorul. Am uitat să vă arăt ceva. Se poate mișca stânga, dreapta. Da, deci dacă vrei seara te poți uita la TV fără niciun fel de problemă. N-am reușit, mai trebuie să trag un cablu de la navigație ca în timp ce mergi să poți să vezi și tu în față. Ok, mai departe trecem în spate. Aici am găsit o chestie foarte interesantă. Pot să-i spun, scuzați deranjul, dar cei mici încă mai cară. Această chestie este foarte interesantă că mi se potrivește pe chiuvetă. Da? Deci în momentul în care speli vasele, trebuie să le pui undeva la uscat. Și se poate folosi și ca uscător, da? În momentul în care pui farfurile să nu mai stea apa pe cine știe unde. Poți să-l folosești și ca tocător. Da? Deci poți să-l folosești și ca tocător. Soacră mea îl folosește la masă când mănâncă în fața la televizor să nu facă frimituri. Deci
are o grămadă de întrebuințări și mi-a plăcut că se potrivește fix pe chiuvetă. Adică în momentul în care am spălat, se duce chiar 2 etaje mai jos, nu mai cad pe nicăieri farfuriile, nu se mai zdrângăne prin mașină, stau foarte bine acolo. Aici mi-am luat un fraier, cum zicea un prieten de-al meu, ești fraier dacă n-ai fraier. De ce este ok pentru autorulotă? În momentul în care faci vara, eu am hotă, da? Deci eu am hotă, am lumină, am hotă pentru gătit, când gătești să-ți iasă toată căldura, vine pe aici prin dulap, pardon, pe aici prin dulap, se duce, am și acest sandwich maker. Oale degeaba, am luat eu un set foarte drăguț, e pe aici prin spate, de pe Temu, așa a început soția. Eu nu gătesc în alea, nu te cerți cu soția. Hai că dau și din casă de aici. Farfurii, mie îmi plac farfuriile ceramice, adică nu mulți au farfurii de plastic, eu nu suport, vreau ceramice. Am găsit aceste cubulețe, este un set la Pepco, unde sunt așa mici, sunt și mai mari pentru ciorapi și te ajută că în momentul în care mergi cu viteză nu se mai împrăștie. Da? Deci te ajută din acest punct de vedere. Și eu sunt băutor de ceai, am făcut aici o chestie foarte drăguță, am pus un magnet, iar această cutie de Basilor, Daniel, uite, dau și de la tine din casă, Daniel este importatorul. Mi-a plăcut foarte mult cutiuța că îți poți pune ceaiurile frumos, elegant și fiind și magnetică, în momentul în care o bag aici, stă fără niciun fel de problemă. Apropo, ceaiul Basilor este foarte mișto, nu îi fac reclamă. Daniel, dai un ceai, că nu e să fie reclamă plătită, da, dar este chiar foarte bun. Am încercat mai multe ceaiuri și acesta chiar când bagi plicul vezi că îți rămâne ceva, deci chiar are gust. Aici sunt spaghete, aici cereale, pâine, foarte mișto, pâine uscată, asta o luăm de la Lidl, mâncăm dimineața cu brânză și cu avocado. Deci asta ar fi dulapul cu merinde. Așa, aici este dulapul cu scule. Furculițe, linguri, am luat set, că eu sunt cu culorile. Cuțitele acestea sunt extraordinar de proaste. Deci noroc că arată bine, de tăiat Dumnezeu cu mila. Mi-am găsit o foarfecă drăguță la Chinej, cum zic eu, la Chinej, care are și desfăcător, are și cuțit, deci poți să tai, e și foarfecă. Și eu fiind cu culorile, mie îmi place foarte mult să fiu în temă, am găsit și arzătorul pentru aragaz, tot verde. Iar frigiderul, reușește soția să bage tot în el. Frigiderul avem ditătii pentru toți. Aici este stiva de pantofi, da? Plecăm pentru 2 săptămâni, zici că nu ne mai întoarcem, așa de mult. A băgat soția aici, nici acasă nu mă încalț în 2 săptămâni cu câte a băgat aici. Aici am avut un incident, mi s-a rupt mânerul, l-am rugat pe vecinul să mi-l printeze, o să iau aceeași culoare, că îmi plac, o să iau aceeași culoare de material, că există fibră și o să le fac pe toate. Baia, uite că dă soția și din baie. Baia este complet refăcută de mine. Aici am luat de la Jumbo, că nu găseam o soluție să înfig. Dușul, mai avem și aici o lumină. O stingem că nu dă bine. Dulapul frumos, elegant. Am luat această chestie metalică, am avut una de plastic, n-a ținut. Și încă o chestie foarte drăguță, poate o să vă trebuiască și vouă. Deci aceasta se trage când vrei să pui hainele la uscat. O strângi, da? O strângi bine și devii muzician. Boing! Bine să strângi mai bine, nu pot cu o mână. Chiuveta este un haos total, că trebuia să o vopsesc. N-am mai avut timp, dar când mă întorc o vopsesc. Ok, dulapul, aici avem ditătii pentru toți. După care am găsit acest
această lampă magnetică cu USB. De ce? În momentul în care e noapte și ai nevoie la toaletă, să nu-i deranjezi pe toți. Ai deschis ușa, Fimi vrea să se schimbe culorile, tot ce trebuie, te-ai dus la toaletă, fără să îi deranjezi pe ceilalți din autorulotă. Asta am găsit-o la Jumbo, foarte ieftină, am montat-o, stă. Ce să vă mai arăt? Aici sunt dulapuri unde ar trebui să fie pline, dar sunt goale, că soția nu vrea. În paturi, o chestie foarte interesantă, am pus la fiecare pat suport de căști și suport de telefon, să-și bage fiecare copil telefonul. Unul e cu Lego, celălalt este cu muzica. Și la patul de jos, la fel, căști, are și el lumina aici, tot cu telecomandă, toate culorile. Da, fiecare cu perdeluța lui, fiecare copil este cu spațiul lui. Aici avem un spațiu unde ne băgăm noi sconcșii, da? Că la un moment dat o să înceapă să miroasă. Și cam aceasta este autorulota. Nu ne place foarte mult. Aici la partea frontală cred că mai bine vă fac un videoclip separat ca să vă explic, că mulți o să înceapă: bă, de ce ai două ecrane? Ia uite și pe ăsta, țăranul și-a pus două ecrane. Pe scurt, unul este pentru camera din spate, celălalt este pentru navigație. Și o să vă explic mai multe, pentru că s-au schimbat legile în Europa și trebuie să fiți atenți, că sunt amenzi destul de mari. Eu am citit despre aceste lucruri, dar mai bine să continuăm într-un alt episod. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Concediu plăcut mie, vizionare plăcută dumneavoastră și ne vedem la un alt episod. Salutare!